Este deja trecut de jumătatea lunii aprilie, dar iarna pare că își reintă din nou în drepturi. Ba chiar își arată colții, mai ales în zona de munte. Nici în București vremea nu va ține cu noi. Dacă soarele încă mai poate fi zărit printre nori, din această noapte vin frigul și ploile. Ce ne așteaptă până la sfârșitul săptămânii, ne spune chiar acum colega noastră Mădălina Luca. Mădălina, bună seara, te ascultăm! Bună seara, Andreea, bună seara, doamnelor și domnilor. Începând cu această seară, vremea se va înrăutăți semnificativ. Potrivit ANM, România este afectată de un ciclon ce aduce cu sine precipitații abundente. Meteorologii au emis astăzi două avertizări, cod galben de ploi și răcire accentuată a vremii. Totodată a fost emis și un cod portocaliu de ninsori abundente. Mâine va ninge puternic în zonele înalte ale Carpaților meridionali și ale munților Banatului, iar vântul va atinge chiar și 100 de km pe oră. Totodată, județe din Oltenia, Banat, vestul și nord-vestul Munteniei, precum și în Carpații orientali, vor cădea precipitații de 20-25 de litri pe metru pătrat, iar vântul va atinge la rafală 55 de km pe oră. De miercuri seară până vineri dimineață, viscolul va afecta Carpații meridionali și cei orientali, zone pentru care a fost emis un cod portocaliu de ninsoare și vânt de până la 90 de km pe oră. Așadar, temperaturile în această perioadă vor fi cuprinse între 3 și 12 grade, pe când ar fi trebuit să se încadreze între 14 și 21 de grade. Noaptea de vineri spre sâmbătă va fi cea mai rece, cu temperaturi negative în jumătatea de nord a țării, dar și în sud, cu valori în depresiuni care vor scădea până la minus 8 grade Celsius. Meteorologii au precizat că vremea se va îndrepta începând cu acest weekend, iar de săptămâna viitoare temperaturile vor fi în creștere. Pentru moment, acestea au fost informațiile. Andreea?